Jador este de nerecunoscut de când a devenit tată. Artistul a făcut un gest neașteptat chiar în public. Cum au fost surprinși artistul și soția sa, Oana, vedem chiar acum. Jador și soția sa au fost filmați în ipostaze emoționante de către paparații SpyNews.ro. În imagini îl putem vedea pe artist cu fiul său Avram în brațe, zâmbind și arătând tuturor cât de fericit este. Se poate observa cu ochiul liber că Jador e topit după fiul său și îl prezintă cu mândrie celor din jur. Cântărețul e în culmea fericirii de când a devenit părinte și abia dacă poate sta dezlipit de copil. Mai mult, cântărețul a declarat că de când a devenit tată, viața pentru el are cu totul alt sens și e mult mai fericit. Jador și Ioana Ciocan sunt cei mai împliniți părinți și se bucură din plin de noul rol. Au grijă ca celui mic să nu-i lipsească nimic, așa că mereu e în pas cu moda. Sunt fericit. Totul are sens acum.